Researcher. Stai puțin că mă vine. Am învățat foarte mult în 25 de ani. Acum sunt pregătită să vorbesc despre ce înseamnă să fii researcher. Researcher, că sună mai cool, că cercetătorul e persoana aceea cu rigla, cu servieta, cu ochelarii pe nas, care se uită critic la tine așa și te intimidează și nu mai reușești să faci nimic. Pe când researcher sună așa, prietenos, abordabil, cool, așa, dinspre viitor, pare așa un supererou. Până la urmă, cred că e mai important ceea ce fac. Recunosc că lucrând mai mult în engleză îmi sună mai prietenos researcher decât cercetător, pe de altă parte. Ca să faci research la un nivel cu care ne simțim noi confortabil, trebuie să ai o chemare pentru meseria asta. E o meserie care cere foarte multă implicare și un fel de a fi aparte. Pentru a putea face meseria aceasta trebuie să ai o curiozitate născută, o dorință de a afla și a înțelege motivele din spatele unor fenomene sociale sau de altă natură, dar înseamnă foarte, foarte multă muncă de investigație pentru a căuta nu doar explicații de ce se întâmplă la anumite lucruri, ci din punctul nostru de vedere, nu spunem că tot research-ul este așa. Meseria de research este și despre a oferi soluții. Să fie acest detectiv care din puținul pe care îl vede scoate foarte multe informații și foarte multe lucruri utile, care dezleagă acest mister și mai departe îl și transpune într-o poveste către client, pe înțelesul clientului și utilă pentru client. Pentru asta te formează practic facultatea, nu? Să fii researcher, să observi, să întrebi, să vezi lucruri. E ceva natural, pur și simplu. Cred foarte mult, iarăși, nu vreau să zic că asta ar trebui să fac orice researcher, e lucru în care eu cred foarte, foarte mult și anume să nu crezi că le știi pe toate, să leg toate lucrurile pe care le zic oamenii, să fac tot puzzle-ul ăsta al modului lor de a gândi și de a face, să nu te gândești că mamă, iar mă duc și o să-mi zic același lucru, nu, pentru că întotdeauna descoperi lucruri noi. Cred că dacă ajungi să te plafonezi, să te gândești că deja le știi și că cunoști foarte bine natura umană și toți or să facă într-un anumit fel, cum zici tu, e mai bine te oprești în momentul ăla și te apuci de altceva. Cred în forța asta creatoare a oamenilor de a-și face viața mai bună. Asta e unul dintre lucrurile în care cred, bineînțeles că mai sunt multe altele, dar l-am specificat pe acelea care cred că ne ajută cel mai mult în meseria asta. Cred în primul rând în corectitudine. Și personal cred foarte mult în corectitudine. Mi se pare că ar trebui să fie una dintre principalele trăsături ale oamenilor în general. Pentru că corectitudinea atrage după sine multe alte lucruri, de tipul responsabilitatea pentru ceea ce faci, implicarea și tot așa. Iar ca researcher mi se pare foarte importantă această corectitudine pentru că îți dă acea diferență de care ai nevoie, respectiv îți dă obiectivitate. Dacă, de exemplu, avem un proiect și vorbim cu respondenți, o să vezi că acolo noi lucrăm cu tot felul de probleme ale fiecăruia, tot felul de blocaje, tot felul de neîncrederi, de frici, care apar sau de critici excesive. Când critică un ambalaj sau un produs sau un brand excesiv de mult și noi cumva trecem de zona aceea și ajungem la ok, bun, dar în esență, ce e pozitiv, ce ne dorim cu adevărat și cum facem ca acele lucruri pe care le dorim cu adevărat să se întâmple. Este o luptă constantă meseria asta de researcher. Eu personal o valorizez dincolo de zona asta de meserie, o valorizez la nivel personal. De-aia pentru mine meseria asta e foarte importantă pentru că mă scoate din zona de confort și mă forțează să mă pun în diverse situații. Primul lucru care mi-a venit, așa o să zic ca la terapie, spontan, este un mod de viață. Ajungi să observi lucruri și în jurul tău. Din a practica meseria, cred că am învățat foarte multe lucruri. Am învățat să am răbdare, în primul rând. Research-ul nu este ceva ce se face rapid sau ce se explică ușor sau ce îl înțelege toată lumea. Nu. Research-ul e câteodată greu de explicat și oamenilor care ai mai interacționat sau care te cunosc sau care au mai făcut research. Și cred că răbdarea e primul lucru de care ai nevoie. Și de asemenea, ce mai înveți în fiecare zi din research sunt
practic toate aceste cunoștințe pe care le capeți din toate domeniile, care sunt un proces de învățare. Afli lucruri despre tot felul de piețe pe care, da, le folosești și în alte proiecte și în viața ta de zi cu zi, pentru că până la urmă nu putem să punem tot într-o cutiuță și folosim X doar când vorbim despre X. Și e un proces practic continuu de învățare. Noi ca researcher practic punem întrebări. Dacă ar fi să rezum așa foarte pe scurt ce face un researcher, pune întrebări. De la întrebările pe care le pui și la ce primești de la oameni, înveți în fiecare zi ceva nou. Pentru că înveți lucruri despre ei, înveți lucruri toate despre tine. Sunt multe dăți în care poate, nu știu, vorbești cu niște oameni despre ce își doresc la o casă și poate chiar te ajută și pe tine să-ți dai seama ce îți dorești tu de la o casă. E satisfacția aia când vezi clientul fericit, de ce să nu zic că, băi, ai dat o idee foarte tare. E și satisfacția ta proprie că ți-a venit ideea respectivă. E pentru mine rewarding și că are și o zonă de creativitate, dar pe baza informațiilor pe care ți le dau alții, deci e o zonă de creativitate care mie personal mi se potrivește. Pentru mine cea mai mare recompensă a meseriei de research este când văd efectiv la ce am muncit. Când văd în viața mea de zi cu zi la ce am muncit. Când văd un brand pentru care am lucrat, cum crește, un produs pentru care am lucrat, cum s-a lansat și cum funcționează, nu știu, poate o identitate brand care s-a schimbat în urma unui research și asta pentru mine este o satisfacție foarte mare, dar pentru asta trebuie să ai răbdare. Pentru că în general lucrurile nu se întâmplă de azi pe mâine și poate nu vezi, ai făcut azi un raport sau un studiu și nu vezi mâine rezultatele, dar cu siguranță la un moment dat le vei vedea. Și mai este într-adevăr și recompensa din partea clienților când vin și îți spun realmente cum au folosit research-ul pe care l-ai făcut, cum i-a ajutat, cât de bine a fost și să fim serioși, da, este un punct care te face mândru și te face să vrei să mergi mai departe. Unul dintre neajunsuri este aceea că nefiind bine poziționată industria și nefiind pusă în locul acela de super respectat pe care îl merită, foarte mulți din cei care intră în industrie simt presiunea asta din partea clienților, adică poziționarea fiind de un fel de cenușăreasă sau un fel de oamenii cu datele să-mi dea datele mai repede, toată partea asta de stres dinspre client se revarsă asupra cercetătorului care poate de multe ori se simte ca un șoricel din ăsta undeva în fața unui computer și eu cred că în momentul în care se va schimba genul ăsta de relație și researcherul va căpăta reward-ul pe care le merită și research-ul în general și informațiile pe care piața aceasta le gestionează vor fi mult mai bune și mult mai folositoare business-urilor. Meseria de research e destul de complicat să o explici și primul neajuns al meseriei este fix pragul de a explica cu ce te ocupi. Tu ca researcher și tu ca business de research. Și de a-i face pe oameni să înțeleagă că research-ul nu e vorba doar despre un chestionar sau un focus group la care am aflat informația X, că e more than that. Și că orice fel de research are această latură, fie că e cu cifre, fie că e fără cifre, are și ar trebui să aibă, din punctul meu de vedere, această latură de a înțelege lucrurile și de a oferi și niște explicații. Eu mă uit foarte mult la body language și la lumina din ochii omului. Dincolo de ceea ce spune un om, contează foarte mult cum spune omul respectiv acele lucruri. Cred că tu trebuie să fii foarte bine sau să-ți dorești, nu e nimeni foarte bine, dar să-ți dorești să fii foarte bine cu tine ca să poți să faci meseria asta. Meseria asta te aduce foarte mult la lumină pentru că tu cauți lumina cumva în tot ceea ce explorezi acolo, tu cauți soluții, tu cauți nestemate, știi cum e ca atunci când te-ai pus să forezi înspre centrul pământului și dai la o parte foarte mult moloz, multe pietre, multe scoți mult și muncești foarte mult și efortul e foarte mare ca să poți să ajungi la acele pietre, la acele nestemate. Nu e așa ușor, e un efort foarte mare. Și atunci dacă omul respectiv nu are acea lumină pe care o caut, pe care să o aibă el și să-și dorească ulterior să o și caute, și nici nu poate să facă acest efort. Asta este motivul pentru care mă uit dincolo de ceea ce spune omul, care e o poezie
să reciți poezii poate oricine, să crezi în ceea ce reciți e mai dificil. Pentru noi însă e mai mult de atât, pentru că eu când ascult un om știu și adică ne dăm seama din ceea ce spune pe baza experienței și încotro și-ar dori să se ducă și ce soluții le-ar trebui, în așa fel încât business-urile să fie mult mai aplicate după ce fac un research. Nu doar să afle dacă stau bine sau rău, ci să știe și ce să facă. E foarte, foarte important să se înțeleagă corect despre ce este vorba în meserie, așa cum o vedem noi, la Unlock, să se înțeleagă de ce e nevoie de foarte mult efort și de foarte multă presiune, în așa fel încât să găsești ideea cea mai bună, ca atunci când tu dai clientului o anumită direcție, clientul să facă bani și să crească cu ea, să fie cea mai sigură. Research-ul bine făcut este cea mai sigură strategie de succes. Motivația pe care o avem noi când ne ridicăm dimineața din pat și venim la job este legată de aceea de a oferi soluții pentru sănătatea business-urilor în orice situație s-ar afla acele business-uri. Că sunt într-o situație de sănătate, dar vor să rămână sănătoși, sau că sunt într-o situație dificilă în care au anumite probleme sau vor să se extindă în anumite zone, noi cumva nu doar investigăm, ci intrăm foarte mult în interpretare și în partea strategică de construcție sau măcar de direcționare a strategiei de piață sau strategiei de business într-o direcție care are legătură cu sănătatea relației dintre businessul respectiv și consumatorii lui. Câteodată în research s-ar putea ca researcherul să pară the star of the show sau cel mai important punct. Toată lumea e super importantă, pentru că degeaba ai un researcher bun, cel puțin în cantitativ să zicem, degeaba ai un researcher bun dacă nu ai un om care să-ți proceseze datele cel puțin la fel de bun. Sau un om care face analiza cel puțin la fel de bun. Adică e un întreg ecosistem care trebuie să funcționeze. Sau dacă nu ai avut un field care să-ți recruteze respondenții exact de care ai nevoie. Și atunci, în Unlock, un researcher și orice alt om este parte din acest sistem, să-i spunem, sau ecosistem, să-i spunem, care face posibil proiectul, care face posibil răspunsul la acele întrebări și mai departe acțiunile care urmează. Talentele posibile, care ar putea să devină niște researcheri absolut extraordinari, nu sunt atât de atrași de meserie, de această meserie, pe cum sunt atrași de meserii colaterale din marketing, adică de advertising sau PR sau orice altceva. Pentru că nu cunosc toate aceste meandre ale research-ului, așa ca o cutie neagră și de cele mai multe ori super simplificate. De genul vii, faci un chestionar, aduni niște date, dai niște cifre mai departe, lucru care nu-i face bine nici omului care lucrează în research, care poate și visează altceva noaptea. Nu-i face bine nici industriei, nici business-urilor în general nu le face bine, pentru că researcherul acela nu e motivat să ducă informația mai departe și să vină și el cu soluții sau să ajute cumva business-urile să crească. E mai degrabă într-o zonă mecanică de acțiune. Cred că ce ar ajuta la promovarea meseriei ar fi ca researcherii să vorbească despre asta și da, și această parte poate se spune de formalizarea ce înseamnă research-ul. Eu aș introduce, sincer să fiu, în cât mai multe facultăți ca materie, pentru că e foarte util să știm să punem întrebări și să știm ce să facem cu răspunsul la întrebările pe care le-am pus. În primul rând, cred că ar trebui făcut mai cunoscut, vorbit mai mult despre el. De exemplu, eu am o fostă colegă care e profesoară la Facultatea de Sociologie și într-o zi, pentru un seminar, m-a rugat să vin să le vorbesc un pic despre meseria asta. M-a anunțat de la început că vezi că nu se pun întrebări în general, deci să nu te mire. Dar, pe de altă parte, au fost 2-3 studenți care au început să pună întrebări și unul dintre ei a și mărturisit la final că da, noi vedeam meseria asta ca pe ceva vulgar, lucrul ăsta în marketing. Iar Unlock începe să vorbească după 15 ani despre asta, pentru că, acumulând experiență, ne-am dat seama că acei clienți care fac research
temeinic și respectă regulile research-ului și îl fac pentru a-și crește business-ul, deci cu dorința intrinsecă de a ajunge la succes și nu neapărat că research-ul, datele pot fi folosite și în alt fel, nu doar ca să producă progres. Dacă research-ul este dus din ce în ce mai mult în direcția asta, a creșterii business-urilor, cum spuneam eu, noi am văzut asta întâmplându-se în business-ul nostru, am văzut clienții noștri crescând. Este lucru care ne motivează cel mai mult. Faptul că eu văd că clientul de la an la an, făcând research sistematic, crește, îmi dă și mie foarte multă încredere că îmi fac meseria bine și mă face cumva ne face cumva pe noi ca researcher parte din povestea aceea. În momentul în care oamenii talentați, există oameni talentați acolo, în lume, care își doresc să facă asta și s-ar simți motivați de așa ceva, cred că e bine să audă cam care sunt, e bine să se facă auzite aceste beneficii ale meseriei și la nivel de recompensă profesională. Și research-ul în momentul acela va deveni o industrie care va atrage foarte multe talente. Dacă cumva te motivează chestia asta, că ești parte din poveștile de succes ale clienților tăi, foarte mulți oameni talentați își vor găsi locul în research. Numai că e o meserie care nu-ți dă recompensă imediată, apropo de problema societății actuale care așteaptă instant gratification, nu-ți dă recompense imediate. Trebuie să lucrezi foarte mult la ajunge la nivelul respectiv, dar ce se află la capătul acestui drum, la capătul acestui proces, la capătul acestui journey, este foarte frumos. E ceva ce îți dă foarte multă satisfacție.